Bună! Călătoria noastră în Iași anul acesta începe din fața Catedralei Metropolitane. Se cunoaște că suntem după Paști. Zona din fața Catedralei și a Primăriei este împodobită într-un mod aparte, diferit față de drepturile în care noi am mai vizitat Iași. Vom intra și în catedrală, unde sunt moaștele Sfintei Cuvioase Parascheva. Un loc de joacă tematic Paștilor. Ne aflăm în Catedrala Metropolitană Iași, locul unde se află moaștele Sfintei Cuvioase Parascheva și ne putem da seama cât de liniștiți sunt oamenii aici. Nimeni nu se împinge, nimeni nu încearcă să sară peste rând. Sediul Primăriei Iași este în Palatul Roset Roznovanu, ce a fost construit în a doua jumătate a secolului XVIII. De fiecare dată când ne întoarcem la Iași, observăm același lucru, și anume că oamenii nu sunt agitați, oamenii sunt calmi, pot spune chiar bucuroși. Iar în România, nu în multe localități observ acest fel de a fi a oamenilor. Îndreptându-ne spre Palatul Culturii, trecem pe lângă Mănăstirea Trei Ierarhi, operă a domnitorului Vasile Lupu, locul în care se află rămășițele domnitorului Alexandru Ioan Cuza. Biserica a fost construită până în anul 1639, iar la 2 ani după finalizarea construcției, domnitorul Vasile Lupu a dus de la Constantinopol moaștele Cuvioasei Parascheva, care au fost depuse inițial în acest loc, și astfel biserica a devenit loc de pelerinaj. Arhitectura este ceva aparte, cu dantele sculptate în piatră, influențe persane și, cred, otomane. Aici a funcționat prima tipografie în țările române, respectiv Moldova. Așa cum spuneam, moaștele Sfintei Cuvioase Parascheva au fost aduse aici și păstrate timp de 247 de ani, când au fost mutate în catedrala, Metropolitană. Dacă suntem în Iași, vom vizita și Mănăstirea Golia, unde Ion Creangă a fost diacon timp de 6 ani de zile. Este o creație a domnitorului Vasile Lupu. Așa cum spuneam, Ion Creangă a fost aici diacon timp de 6 ani de zile.
Suntem în zi de sărbătoare. Turnul Golia. Interiorul mănăstirii Golia. În acest loc a locuit timp de 6 ani de zile marele scriitor Ion Creangă. Acesta a slujit ca diacon 8 ani de zile, dar 6 dintre aceștia și-a petrecut la mănăstirea Golia. Până la construirea Palatului Culturii, Turnul Golia era simbolul Iașiului. Acesta are o înălțime de 29,5 metri. Cam asta a fost vizita noastră la mănăstirea Golia. Ne continuăm plimbarea prin Iași. Urmând să mergem spre parcul Popov. Am ales am ajuns în Piața Unirii și am observat că s-a făcut schimb de Batman. Am coborât la stadionul Răzvan Alexandrescu și ne îndreptăm spre grădina botanică din Iași. Suntem în parcul expoziției, în apropiere de grădina botanică, un alt parc destul de frumos și de răcoros în Iași. Foarte îngrijit chiar. Este stadionul din Iași. Am intrat în grădina botanică din Iași. Prețul este de 15 lei de persoană. Grădina botanică este prima grădină botanică universitară, cetățenă cea mai mare din țară. Din păcate am ajuns când lalele s-au trecut. Un foarte frumos păun. Sunt plante. Grădina botanică a fost înființată în 1856 de Anastasie Fătu, care de altfel și dă numele acestei grădini. Destul de vizitat la această oră. Locul e frumos, liniștitor și curat și bine întreținut. Aici sunt bananierii. Locul arată ca într-o junglă, dar junglă sigură. Și din întâmplare ne întâlnim și cu prietenii noștri din Mergilia. Păi da? Chiar o pură întâmplare. Da. Intrăm în seara tropicală. Deși fiindcă ne aflăm într-o grădină botanică, senzația este că suntem în pădure.
Am ajuns la lacul din grădina botanică. Acesta nu este mare, dar este atrăgător. Am găsit aici și o familie de lișițe. Acestea sunt ușor de recunoscut după fruntea și ciocul alb și capul și gâtul negru. Lișița este o pasăre acvatică migratoare și este o specie monogamă. Putem spune că aceștia sunt copiii teiului lui Eminescu. În anul 1981 au fost luați doi drajoni din rădăcina teiului lui Eminescu și plantați în grădina botanică. Și am ajuns și în secția trandafirilor, dar din păcate nu sunt prea mulți înfloriți. În rozariul grădinii botanice din Iași sunt peste 600 de specii de trandafiri. Datorită numărului mare de soiuri nobile, dar și soiuri de trandafiri pitici, semi-urcători și urcători, colecția este unică în România. Deci am ajuns în zona unde e lacul cu Nuferi. Pot spune că mi-am făcut și un prieten. Aceasta este intrarea în grădina botanică din Iași. Și dacă toți suntem aici, să vizităm stadionul, zic. Echipa este în Liga 1 încă. Suntem pe rudă să cunoaștem acest lucru. Sunt ceva scaune rupte. După un an de zile ne reîntoarcem în parcul Copou, parcul emblematic al Iașilor. Locul este animat și, nu în ultimul rând, curat și bine întreținut. Parcul Copou este cel mai vechi parc din Iași, datând din prima jumătate a secolului XIX. Amenajarea sa a început în anii 1833-1834 sub domnia lui Mihail Sturza. În prezent, parcul se întinde pe 10 hectare. Principalele atracții ale parcului sunt Obeliscul Culei, unul din cele mai vechi monumente din epoca modernă a țării, teiul lui Eminescu și un muzeu închinat poetului. Anul trecut, când am fost la Iași, statuia cu cei 4 lei era în reparație. Ce mai observ schimbat sunt aceste bănci de culoare albă. Cu citate. Au înlocuit și la teiul lui Eminescu lalele cu panseluțe. Teiul lui Eminescu și statuia acestuia.
statuia lui Ciprian Porumbescu. O bancă cu note din balada acesta. Statuia pictorului Ștefan Lucian și o bancă cu pictura Cap de copil. Zona de Luroasa a Popoului era o destinație de repede și plimbare pentru boierii și negusitorii din Iași încă din a doua jumătate a secolului XVII. Între mijlocul secolului XIX și începutul secolului XX, spațiile verzi din Copou erau preferate de înalta societate, iar familiile modeste evitau să se plimbe prin Copou. Plimbarea prin Copou s-a terminat, urmând să revenim poate la anul. Dar nu s-a terminat plimbarea în Iași. În apropierea parcului Copou, lângă cercul militar Iași, am găsit filiala Iași a Muzeului Național Regele Ferdinand I. Aici, în aer liber, sunt expuse piese de artilerie din dotarea armatei române în decursul timpului. Putem vedea aici tunul antitank calibru 75 de mm model 1943, fabricat în România, ce a fost folosit în al doilea război mondial și ulterior. Vedem de asemenea obuzierul calibru 122 de mm, model 1938, fabricat în URSS și ulterior modernizat la uzinile din Reșița, dar și tunul de munte, calibru 76 de mm, model 1982, utilizat de armata română din 1985 și până în prezent. Ne continuăm plimbarea în Iași pe strada Alexandru Lăpușneanu, fosta uliță sârbească. Strada Alexandru Lăpușneanu face legătura între cartierul Copou și zona centrală reprezentată de Piața Unirii. În trecut, această stradă, evreii aveau mai multe magazine, dar aceștia au dispărut odată cu cel de-al doilea război mondial. Ne îndreptăm spre Piața Unirii, care este locul unde în 1857 s-a jucat prima oară Ora Unirii și ulterior în ianuarie 1859, când s-a aflat de dubla alegerea lui Alexandru Ioan Cuza. La 100 de ani de la celebrarea Unirii, regimul comunist a decis remodelarea pieței și eliminarea, după cum spuneau ei, a elementelor burgheze. Gata, mă, nu mai joc prinsa, nu mai pot! Aici, în Piața Unirii, se încheie călătoria noastră din acest an în frumosul oraș Iași. Tá.